coboară, Maică bună, și sălășluiește în inima mea acelui ce se roagă acum ție. Luminează umbra grijilor mele cu lumina cea curată a chipului tău și ocrotește-mă prin tainele cele nerostite ale acoperământului tău. Rânduiește gândurile și simțămintele mele astfel încât să nu mă slăbească nicio încercare vrăjmașă și să știu să nu mă tem în această viață decât de judecata fiului tău. Dă-mi să înțeleg că adevăratele comori nu sunt acelea lumești și trecătoare, ci acelea ce se nasc din sămânța credinței și a iubirii, dar și a suferinței și a pătimirii. Căci la fel cum tu ai vărsat lacrimi și durere pentru fiul tău, ca apoi să primești mărturia vie și bucuria învierii și a înălțării sale, tot așa știu că și cele ce îmi sunt mie date să sufăr sunt înspre desăvârșirea și mântuirea mea. O, Maică prea curată, așteptarea mea cea neînșelătoare, învrednicește-mă ca să pot trece peste toate pragurile dinaintea mea. Nu mă lăsa să mă clintesc în nădejdea mea și nici să mă opresc în fața vreunei încercări, ci fii-mi tu blândă îndrumătoare pe calea curăției și a fericirii. Amin. Măicuță, știu că tu mă ajuți și mă veghezi, astfel încât eu să reușesc în toate cele ce mi-am propus. Și mai știu că tot tu mă mângâi și mă alini și mă binecuvântezi cu ale tale daruri multe. Tu vrei ca viața mea să fie plină de sănătate și de bucurie și de bunăstare și de iubire și de toate cele bune cu care tu îi răsplătești pe cei ce cred în tine și în împărăția fiului tău. Ajută-mi, Maică, să mă pot elibera de toate cele grele ce zi și noapte apasă pe inima mea. Ajută-mi să scap de lipsuri și de nevoi și de îndurările de tot felul. Dă-mi putere blândă, dar nebiruită, așa cum blândă și nebiruită e puterea ta, și învrednicește-mă să-mi pot deschide sufletul în fața celor bune pe care le așterni în calea mea. Nu lăsa oamenii răuvoitori să uneltească împotriva mea sau să-mi trimită faceri blestemate sau să mă lege prin descântec necurat sau să dezbine ceea ce cu îngăduința ta am înfăptuit. Oprește-i tu, Maică, din drumul lor și trimite îngeri care să-i pedepsească pentru netrebnicia lor, căci eu mă las și mă încred cu totul în voia ta și a fiului tău. Și într-o credință te cinstesc acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.